la hotelul ăla, conducea cineva și a intrat în cal. Calul a sărit în fața mașinii și a murit calul pe loc. Și noi puteam să murim. Și am dat jos din mașină. Copilul ăla era un copil, avea 10 ani, 11 ani. Și a început să plângă. N-am de unde să-ți dau eu bani. Copilul nu mai e păsat de cal. Tu îți dai seama, eu am avut cal. Eu îl iubeam pe calul meu, deci când mi-a furat calul, am plâns, cred că 2 săptămâni, când mi-a furat calul, în fiecare zi. Că te atașezi de animal, un cal, nu-i ca o găină, nu-i ca un cal, e un cal, e deștept. Îți arată afecțiune, îți arată că te iubește, știi, calul. E foarte deștept calul. Și omul nici nu mai e păsat deja de cal la copil, știi? Îi păsa că de unde îmi dă el banii să plătească el mașina, săracul. Și atunci mi-a pus Dumnezeu în minte. Am încercat să-i găsesc un cal să-i cumpăr, dar n-am găsit. I-am dat banii. I-am dat bani să-și cumpere eu un cal. M-a dus o grămadă de bani să plătesc mașina. Foarte mulți bani m-au dus să plătesc mașina. Și nici măcar nu mi-a plătit ăla care conducea, gen. Aia, era femeie. Ți-ai plătit singur? Mi-am plătit singur, da. Ai un suflet mare. Ajuns multă lume? Încerc.